Mâniați-vă, dar să nu păcătuiți. Să nu apună soarele peste mânia voastră și să nu dați prilej diavolului în viața voastră. Amin. Deci, mâniați-vă, dar să nu păcătuiți. Da? Știm că mânia aparține firii pământești și este o emoție, o furie foarte negativă, foarte mare. Te-ai înfuriat foarte tare, te-ai enervat, dar este trecătoare. De aceea spune să nu apună soarele peste mânia ta. Pentru că dacă apune soarele peste mânia ta și nu ai iertat omul care ți-a greșit, atunci tu dai prilej diavolului și el bineînțeles că intră în viața ta pentru că are o ușă deschisă. Pentru că dacă tu te pui în pat să dormi cu această mânie, a doua zi furia ta este mult mai mare decât prima zi când s-a întâmplat. De aceea zice, învinge răul prin bine. Deci te mânii, te superi, te-ai enervat, dar înainte să apună soarele, îți trece și ierți omul ca tu să fii eliberat și așa să nu-i dai prilej satanei în viața ta sub nici o formă. Pace, fiți binecuvântați!